România, cu misiunea de a amuți orice rezistență împotriva politicii agresive, corporatiste și fără niciun respect față de binele cetățenilor, sănătatea publică și normele de mediu, compania OMV a demarat și o campanie de greenwashing, de spălare verde, agresivă, reprezentată de programe de finanțare a ONG-urilor, numit Țara lui Andrei, precum și campania de finanțare campania de finanțare a Fondului pentru Inovare Civică, desfășurat în colaborare cu Raiffeisen Bank și Trust for Civil Society in Central and Eastern Europe. Din nou, o campanie practic de cumpărare a tuturor ONG-urilor din România pentru a nu mai protesta împotriva politicilor lor în România. Denunțăm totodată și această campanie de curățire a imaginii unei companii care s-a murdărit în România mai mult decât orice altă companie până acum, inclusiv mai mult decât Chevron. În acest context de OMV-izare a României, am niște denere, să și voi. A4. Puteți-le și puteți condițiile. Țineți-le ca să vadă lumea de pe stradă. Așa. În acest context de OMV-izare a României, numirea lui Răzvan Nicolescu în funcția de ministru delegat al energiei, după ce acesta a ocupat poziția de director în cadrul OMV Petrom, până în ziua precedentă numirii sale ca ministru în guvernul României, este de-a dreptul scandaloasă și inacceptabilă pentru cetățenii României. Și aceasta cu atât mai mult, cu cât numirea lui Răzvan Nicolescu vine în anul în care România va renegocia redevența cu compania OMV Petrom, din care acesta provine, și ale cărui interese Răzvan Nicolescu le va reprezenta la negocieri fără doar și poate. Protestăm așadar împotriva lobby-ului instituționalizat și împotriva corporatizării Guvernului României. Guvernele României au demonstrat succesiv faptul că nu își doresc niciun dialog cu societatea civilă pe teme fundamentale care țin de viața și sănătatea publică, cum ar fi fracturarea hidraulică și exploatarea aurului cu cianuri. Acest guvern nou, investit marțea trecută, a mers însă mult mai departe cu nerușinarea decât guvernele anterioare și a numit un reprezentant al industriei de petrol și gaz în interiorul său pentru a facilita demararea fără absolut nicio regulă, supervizare, măsură de siguranță a fracturării hidraulice în România. OMV Petrom este prima companie din România care a folosit fracturarea hidraulică de mare volum, începând cu anul 2008, rețineți, în Marea Neagră, și continuă să facă fracturare hidraulică de mare volum în tăcere, pe ascuns, mișelește, în perimetrele impresionante ca suprafață concesionate în sudul și estul României. Deci, mandatul, așa, am bulibășit puțin fraza aici, deci, practic, mandatul lui Răzvan Nicolescu este și acela de a negocia contractul statului cu OMV Petrom în condiții mult mai avantajoase pentru companie, chiar decât cele actuale, care oricum sunt catastrofale pentru România și pentru cetățenii acestei țări. În aceste condiții, societatea civilă din România urmărește cu îngrijorare crescândă toată această acaparare a instituțiilor statului, dar și a instituțiilor societății civile, de către interese corporatiste, contrar principiilor transparenței și interesului public, pe care instituțiile din România ar trebui să le reprezinte, dar nu o fac în mod cât se poate de evident. Solicităm așadar demisia, dacă are demnitate, sau revocarea din funcția actualului ministru delegat pentru energie, Răzvan Nicolescu, pe motivele expuse mai sus. Încă o dată, denunțăm practicile extrem de îngrijorătoare din ultimele luni din Guvernul României, denumirea unor persoane care în mod evident reprezintă interesele unor companii. Și avem și un mesaj pentru Guvernul Ponta, Guvernul Ponta 3 sau 5, nici nu se mai știe care e numărul,
care va trebui să înțeleagă și să respecte voința cetățenilor României. Nu corporația face legislația, domnilor! Nu vă mai permit acest lucru! Noi, cetățenii responsabili și treziți, care nu mai acceptă distrugerea României de către corporații, al căror unic scop este maximizarea profitului cu prețul distrugerii mediului, al economiei locale, al bunăstării sociale și materiale și mai ales a sănătății publice. Nu corporația face legislația! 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 Gazelor de șist! Refuz! Rezist! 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 Gazelor de șist!